Hei dragilor, sunt Sonia Maria, bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am intrat pe YouTube pentru a vă arăta și vouă că Rafaelo i-a făcut Veronicăi o surpriză. Oare ce surpriză i-a pregătit de data aceasta? O mașină, vă spun eu. Surpriză, stai așa că nu-ți arăt, imediat o să vezi surpriza. Deci am dat meu, hai ca să spunem la lume. Am dat meu și diferență, da? Da, cât le-ai dat? Da, l-am dat și ți-am luat ție o mașină. Hai să vedem. Trebuie să te apuci să dai și de carnet, da? Da. Dar care e mașina ta? Stai că ți arăt acum. Deci pe tine te cheamă Machi, da? Da, Machi. Ok, perfect. Așa că ți-am luat mașina cu Machi la număr. Uite ce scrie, arăt numai numărul, da? Atât ca să nu se vadă. Deci ți-am luat mașină special pentru tine. Hai ca să o arătăm de aici ca să nu se vadă numărul. Ți-am luat mașină specială pentru tine, da? De fete. Perfect. Acum trebuie să-ți mai iei carnetul, da? Da. Îți iei carnetul și mergem să ne plimbăm, nu?